Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă propun rețeta soacrei mele de carne în untură păstrată în borcan, gardiță sau oală. Poate fi consumată atât caldă lângă o garnitură, cât și rece ca gustare. Să începem! Cum vreau să vă arăt cum prepar această rețetă de la zero, voi începe prin a găti untura, pentru care avem nevoie de circa 5 kg slănină la 3 kg carne. Eu am aici 3 kg slănină pentru circa 1 kg jumătate de carne. Slănina folosită de mine e nițelușca în subțire. E preferabil să fie ceva mai groasă. Taie de la porcul nostru și folosim ce avem. Are o culoare albă-rozalie și miroase proaspăt. Slănina mea nu are șoric. Dacă a voastră are, tăiați-l, căci nu avem nevoie de el. Am tăiat slănina bucăți de circa 4-5 cm pe care le-am pus apoi într-o oală de inox. Am umplut cam la limită oala. E bine să aveți o oală ceva mai înăltuță ca să puteți să amestecați în siguranță și fără riscul de a da pe voi cu untură fierbinte. Am pus oala cu slănină pe foc și am turnat și 2 căni de apă. Am aprins focul și l-am pus pe flacără mică. Când apa adăugată începe să fiarbă, încep să amestec des în oală, înfigând lingura de lemn până la baza oalei și râcâind astfel încât bucățile de slănină să nu apuce să se lipească de bază. După ce apa adăugată s-a evaporat, trebuie atenție mărită, ca să evităm să se ardă untura și jumările. 2 lucruri importante putem face pentru asta: să amestecăm des și să potrivim focul să fie suficient de tare cât să sfârâie continuu, dar nu atât de tare cât să se ardă. După circa o oră, jumările sunt aproape gata. Cu o spatulă am început să culeg jumările mai mici pentru a evita să se ardă, iar după o oră jumătate e totul gata, așa încât scot toate jumările presându-le bine pentru a scoate cât se poate untura în exces din ele, după care am strecurat și untura pentru a elimina eventuale resturi de la jumări și am lăsat-o să se răcurească circa o jumătate de oră, timp în care m-am ocupat de pregătirea cărnii. Avem nevoie de carne de porc macră, dar să aibă și puțină grăsime pe ea. Am aici pulpă de porc, puteți folosi și spată, cu os sau fără. Tradițional se pot pune și cărnați. Am tăiat pulpa în cuburi de circa 3-4 cm pe care le-am pus deoparte până am cântărit untura. Dar de ce cântărești untura, o să mă întrebați? Pentru că la această fază vom adăuga saria, iar cantitatea acesteia este stabilită în funcție de cantitatea de untură. Mai precis, la 1 kg untură punem o linguriță de sare. Eu am cântărit 2 kg de untură și am pus 2 lingurițe de sare. Am turnat untura în oala în care vreau să gătesc totul, am adăugat și carnea tăiată bucăți și am pus totul pe foc. De acum, circa 2-3 ore, va trebui să avem atenție sporită la ce se întâmplă în oală. Vom potrivi focul pentru gătire constantă, dar fără să se ardă. Vom amesteca des și din când în când, la început mai ales, spumesc untura cu o sită. Acea spumă e formată din proteinele scurse din carne și coagulate de la temperatura ridicată a unturii. Spumarea ei nu este obligatorie, doar că eu o fac pentru că mi-asigură la final o untură cât mai curată. Toată procedura de gătire a cărnii în untură durează circa 2-3 ore, timp în care va trebui să avem atenție sporită la ce se întâmplă în oală. Vom amesteca des și potrivim focul ori de câte ori este nevoie. Un bun indicator al momentului la care ne aflăm e modul în care se comportă lichidul. Dacă acesta fierbe într-un mod asemănător apei, asta înseamnă că apa nu s-a eliminat din grăsime, lucru care este musai să se întâmple, întrucât dacă va rămâne, va duce la râncezirea unturii. Când apa s-a evaporat, lichidul este destul de clar și sfârâie cu bășicuțe de aer urcând dinspre fundul oalei, de unde emană căldura spre suprafața vasului. Am gustat din carne, e făcută, e moale și ușor de mestecat. Mai las pe focul mic pentru că vreau să mă asigur că nu mai rămâne urmă de apă în untură. Nu urmăresc să rumenesc bucățile de carne la acest moment, dimpotrivă. Le vreau făcute, dar nerumenite, mai țin pe foc pentru a scăpa de eventuala umiditate din untură, care poate duce ulterior la râncezirea ei. Am luat oala de pe foc. Am gătit la ea 2 ore jumătate, după cum v-am spus deja, cele 2 criterii după care hotărăsc dacă e gătită sau nu, e în primul rând să fie făcută carnea, moale și ușor de mestecat, dar fără a fi rumenită, și în al doilea rând
când sunt sigură că toată apa din untură s-a evaporat. Am spălat și pregătit 2 borcane de circa 800 de ml capacitate. Volumul de carne pe care le avem depinde mult și de cât a scăzut la gătire. Am pus borcanele pe o suprafață metalică care să preia căldura mare a unturii, împiedicând astfel ca borcanul să se spargă. Am pus bucățile de carne în borcane și am turnat deasupra untura fierbinte. Ideal ar fi să acopere untura carnea cu 2-3 degete. Recipientele mele preferate pentru conservare sunt borcanele, dar tradițional se pun în garnițe, oale emailate, aveți grijă ca emailul să nu fie spart. Am pus odată și într-o găleată de inox unde s-a ținut foarte bine. Normal, pentru o păstrare cât mai bună se acoperă cu celefan sau capac și se țin la rece. Odată la 4-6 săptămâni, soacra mea recomandă să le verificăm pentru a vedea dacă nu și-au schimbat aspectul sau mirosul. Pentru siguranță, tot la 4-6 săptămâni sau mai rar, putem chiar să dăm carnea cu untură în câteva clocote pe foc. Aceasta va asigura o resterilizare a întregului preparat și să turnăm totul înapoi în vase. Unul din motivele pentru care prefer să conserv carnea în borcane este că pot observa foarte ușor dacă se ține în stare bună, dar și dacă nu cumva a mai rămas apă în untură. Prin sticla transparentă a borcanelor s-ar vedea eventuale bule, ca să zic așa, de lichid solidificat. Dar, după cum vedeți singuri în filmuleț, nu e cazul de așa ceva, se vede doar untura albă și siluete vagi ale bucăților de carne din borcan. Această carne o putem consuma în multe feluri. Cel mai mult place alor mei, scoasă din borcan doar cât să consumăm la o masă, încălzită simplu în untură cu niște mămăliguți alături și murături. Când o servesc astfel, ca pe un fel de friptură, o las să se rumenească puțin când stă pe foc, iar dacă după ce ați servit a mai rămas carne sau doar un soare, le puteți liniști turna înapoi în borcan peste untura solidă. Asta va contribui și la resterilizarea produsului din borcan. Această mâncărică este o modalitate rapidă și foarte la îndemână pentru a avea o mâncare caldă după o zi aglomerată și obositoare. Și rece, această cărniță e foarte gustoasă. Puteți înlătura cu totul untura în care a stat și să consumați doar carnea macră. E fragedă și mult mai bună decât multe bezeluri din comerț. Mă bucur că am gătit din nou azi o rețetă țărănească tradițională. Vă invit să răsfoiți și alte rețete din același registru: fiptura pomana porcului, rețeta de slănină cu boia și usturoi, rețeta de Kaiser de casă sau cea de moș țigănesc. Toate făcute în casă și explicate pas cu pas. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!